După investiții majore în infrastructura rutieră și de sănătate, nici copiii cu nevoi speciale nu sunt uitați de conducerea Consiliului Județean Mehedinți. Astăzi a fost semnat un contract cu o valoare de peste 7 milioane de lei pentru modernizarea Centrului Școlar pentru Educație Inclusivă Constantin Pufan. O să vă rog, da, să mă împrumutați pixul. Spor la treabă să aveți și să, dacă și puteți să terminați mai devreme decât v-ați asumat prin contract și mai bine. În anii trecuți, Consiliul Județean Mehedinți s-a preocupat nu numai pentru reabilitarea infrastructurii rutiere a județului sau pentru reabilitarea infrastructurii spitalicești, având nenumărate contracte de finanțare din fonduri europene semnate și unele din ele chiar implementate până la acest moment, s-a preocupat și de a asigura unor condiții decente pentru a învăța copiii cu cerințe educaționale speciale, în condițiile în care în administrarea Consiliului Județean Mehedinți există două școli speciale, Liceul Tehnologic Drobeta și Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Constantin Pufan, care are sediul în municipiul Drobeta, Turnul Severin. Astfel, în urmă cu aproximativ 3 ani, am depus o cerere de finanțare pe fonduri europene pentru a reabilita și extinde Centrul Școlar pentru Educație Inclusivă Constantin Pufan. Cererea de finanțare n-a fost aprobată. Acum 2 ani de zile am semnat contractul de finanțare pe fonduri europene, pe o sumă considerabilă, de aproximativ 5 milioane de lei. La această sumă, adăugând și noi ca și cheltuială neeligibilă, o sumă de peste 3 milioane de lei. În urma mai multor proceduri de licitație, iată că s-a desemnat asocierea de firme, asociere care va executa proiectul tehnic și lucrarea în sine pentru a extinde infrastructura educațională de la Xei Pufana. Cele două clădiri existente acolo vor fi reabilitate. Mai mult decât atât, cea de-a doua clădire denumită de noi pe planșe C2 va fi mansardată și de asemenea se va realiza în curtea aceste instituții școlare o sală de sport dotată cu tot ceea ce este necesar pentru o bună funcționare. De asemenea, tot în cadrul acestui proiect se vor realiza și două locuri de joacă cu exterioare, cu o suprafață destul de mare pentru acești copii cu cerințe educaționale speciale, copii cărora noi trebuie să le acordăm toată atenția și trebuie să facem tot ce este omenește posibil pentru a le asigura niște condiții de învățare extraordinare. Suntem o societate cu o experiență în domeniul construcțiilor civile, experiență dovedită prin lucrări atât în domeniul lucrărilor publice care au fost finanțate din bani europeni și în domeniul privat. Asociatul nostru, proiectant, șeful de proiect, de fapt, este un arhitect recunoscut, are experiență tot așa în domeniul construcțiilor civile. Am încredere că această asociere de firme care a câștigat licitația va executa proiectul nostru, va duce la bun sfârșit, va face o lucrare de calitate, va respecta termenul, colaborarea pe parcursul implementării acestui proiect sper să fie foarte bună.